presa israeliană aprinde scandalul mutrii ambasadei României de la Tel Aviv la Ierusalim, România sfidează UE. Premierul român Viorica Dencil a prezentat guvernului un proiect de rezoluție în vederea mutrii ambasadei României de la Tel Aviv la Ierusalim, iar în subliniere trei urmează să se pronunce asupra textului, în urma unei vizite la București, subliniere trei adjunctei ministrului israelian de externe Tzipi Hotovel-i, care a promovat mutarea ambasadei americane drept o oportunitate istorică. Relatează Haaretz. Potrivit cotidianului, presubliniere dintele Parlamentului Român a declarat în presa românce București, subliniere tiul intenționează să, subliniere i mute ambasada, iar ministerul israelian de externe a subliniere tapt informații de la București, subliniere ti. Această propunere în vederea mutrii ambasadei române are loc în urma unei vizite adjuncte ministrului de externe Tzipi Hotovel-i, Likud, săptămâna trecută în capitala română, unde s-a întâlnit cu subliniere F-ul diplomaciei române Teodor Mele, subliniere Canu. Hotovel-i a transmis lui Mele subliniere că nu ce va exista o oportunitate istorică în urma mutrii ambasadei Statelor Unite la Ierusalim. Este timpul să alegeți să vă aflați de partea bună a istoriei, sublinierei să fiți una dintre cerile pioniere care sublinierei mut ambasada în capitala noastră Ierusalim, i-a spus ea, porivit ziarului. Mele subliniere că nu i-a răspuns și va analiza chestiunea. Hotovel urmează să viziteze Cehia, care ar urma să fie următorul stat care subliniere i va anunca intenția de a subliniere i muta ambasada la Ierusalim. România, subliniere i Cehia sunt state membre ale Uniunii Europene, iar Bruxellesul se opune recunoa subliniere tării unilaterale a Ierusalimului drept capital a Israelului, subliniere i susține recunoa subliniere tării ora sublinierului drept capital a Israelului, subliniere i Palestinei în frontierele din 1967. Premierul israelian Benjamin Netanyahu a declarat joi la o recepție a unor diplomați străini, cu ocazia zilei independenței Israelului, ce cara să va ajuta primele 10 țări care doresc să, subliniere i mute ambasadele la Ierusalim. Puteți face două lucruri pentru a ajuta Israelul să se răbetorească această minunată zi a independenței. Primul este să vorbiți împotriva Iranului, iar al doilea să promovați pacea mutându-vă ambasadele aici, le-a spus el, potrivit ziarului. Fericit să anunț ce cel puțin o jumătate de duzin de țări vorbesc serios cu noi despre transferarea ambasadelor lor la Ierusalim, a adugat el, fără să dea nume. A sublinierea ce vă rog, există un principiu simplu, pe care îl subliniere tici. Primul că subliniere tig, a continuat subliniere F-ul guvernului. Am decis ca primele 10 ambasade care vor veni aici vor primi tratament preferențial. Vă vom ajuta? Ar trebui să o faceți cu toții, a anuncat Netanyahu, conform news.ro.